Ioana, mulțumesc pentru informații. Mergem acum mai departe. Urmează alegeri pentru nou președinte al Partidului Național Liberal, iar bătălia a început deja la aproximativ 2 luni de la demisia Alinei Gorghiu. Membrii PNL și-au dat întâlnire la Palatul Parlamentului, unde au stabilit că în vară va avea loc un congres în cadrul căruia va fi ales președintele unic al partidului. Până acum și-a depus candidatura Ludovic Orban în competiție. Ar mai putea intra și Cătălin Predoiu. Cât despre Raluca Turcan, președintele interimar, aceasta spune că se va mai gândi. Astăzi, în fața colegilor, într-o ședință care a durat în jur de 3 ore, Ludovic Orban a anunțat că vrea să fie președintele care redefinește Partidul Național Liberal. Mi-am depus candidatura la funcția de președinte al Partidului Național Liberal pentru a oferi partidului din care fac parte caracter și identitate, forță și credibilitate. Acesta a mai declarat că își dorește ca PNL să devină principala formațiune de pe scena politică românească. Obiectivul meu principal este să transform în bine Partidul Național Liberal, astfel încât să putem să câștigăm toate competițiile electorale împotriva Partidului Social Democrat. Decizia lui Orban de a candida pentru șefia PNL vine după ce a fost achitat în primă instanță în dosarul în care procurorii DNA l-au acuzat că a cerut 50.000 de euro de la un om de afaceri pentru campania electorală de la localele de anul trecut. Un posibil contracandidat al acestuia ar putea fi Cătălin Predoiu, care a făcut parte din vechiul PDL. Încă nu și-a depus candidatura, dar și-a anunțat intenția de a-i conduce pe liberali. De asemenea, vicepreședintele PNL, Alin Tișe, a afirmat că vrea să intre și el în cursă. La rândul ei, Raluca Turcan a precizat că nu a luat încă o hotărâre. Mi-e place că în Partidul Național Liberal există competiție și vreau ca la finalul acestor alegeri să fie ales președinte, într-adevăr omul care poate să-și construiască cea mai bună echipă și să dea forță Partidului Național Liberal. Sunt deja candidaturi de forță, dacă se vor mai ivi și altele, o să vă anunț. Bătălia pentru funcția de președinte al PNL s-ar putea da la sfârșitul lunii iunie, după încheierea sesiunii parlamentare. După obținerea unui scor mic la alegerile din data de 11 decembrie, Alina Gorghiu a demisionat din funcția de președinte al PNL. De atunci, formațiunea este condusă de Raluca Turcan.